Cântecele de vitejie, cântecele de haiducie sunt manifestări ale geniului creator al poporului român. Din ele se desprind cele mai nobile calități ale unui neam drept, bun, cinstit, ospitalier, muncitor. Vitează într-o dobândire a libertății și dreptății în demnitate. Ele reprezintă și impulsul stringent al acestui popor de a transpune și binele și răul într-o formă artistică dintre cele mai rafinate. Niculae Iorga a atras atenția încă la începutul veacului asupra însemnătății precumpănitoare a melodiei față de text. Textul nu poate trăi decât alături de, citez, acel cântec călăuz și tovarăș. Spun toate acestea pentru a face înțeleasă opera de readucere la viață, dându-le un suflu nou unor cântece pe cale de totală dispariție. Operă întreprinsă de tânărul filolog Alexandru Mica. Înzestrat cu un talent ce depășește obișnuitul, îndrăgostit de cântecul popular, el și-a dat meritoasa ostedeală în timpul liber de a cotrăbăi ani de zile printre culegerile marilor noștri etnomuzicologi Constantin Brăiloiu și George Georgescu Breazul, vechi cântări din lunca Dunării, regiune căreia Mica îi aparține. Alexandru Mica are posibilitatea de a ne reda cu patimă vie crâmpeie din trecutul nostru tragic și eroic, trăite parcă aevea în fața noastră. Tinerețea lui învingătoare este însăși tinerețea acestui popor învingător și mai tânăr azi ca niciodată. Ca o completare fericită, dirijorul Florian Economu, prin simple, dar importante efecte orchestrale originale, dă glas unei palete de timbre variate ale mai tuturor instrumentelor noastre populare. Baladele tânărului interpret nu cată a fi o copie mecanică a unor înregistrări culese de la acei cântăreți de demult. Ele se vor o trăire actuală, pentru că actuală este și dragostea de țară din care de-a lungul timpului au izvorât. Tot așa precum fondul imagistic nu poate fi copie, ci retrăire vie, deși imaginară, a celor cruciale momente din istoria noastră.